gata, suntem live. Mai lasă-mă o dată link-ul ăla strângure să dau la altul, tu mă zăpăcesc ca și tot nu salvezi link-ul, băga mea și pula. Gata, suntem live. Bă, de ce? Trebuia să lași tu la 10. Păi de ce? Hai. Sunt de live? Da, da. Da, să nu mai jurăm în pula mea atâta. Obișnuința. Hai mă că-i fix să le dăm drumul la fetele. Prezint echipele de pe acum că m-am plictisit. Da, Hai. Imediat Hai să terorist începe cu Play Story și stick, dă de Kalash, Ipintia, Alex M4, ăla nu știu, Wod 3, bine, în fine, v-ați prins voi, da și voi, da. Și KB începe cu Rabbit, Only, XQ, VQX, Cui mei, Froxy și Volum. Bă, zilele astea să spune nume, bă, dacă uitați pe aici, vă rog, pe viitor să veniți cu nume ceva genul, Sandu Ciorbă, Sandu Cârnaț, vedeți voi, să fie ceva ușor de memorat. Da. Imediat va urma și live-ul. Mult așteptat. Da, deja începe runda de la... Să vedem aici care sunt favoriții, dacă știți care cum. Da, eu zic că favorița Din fie Play- oricum... Play Store? Nu, KB. KB. Da. Hai că Să vedem, ultima dată meciul imediat s-a terminat. E a 5-a oară când mi se spune că se poate face monitor și eu îi zic că nu se poate face monitor. Da, să știți și pe voi pe viitor, live-ul pe Twitch se face cu 110 secunde mai târziu, pentru a nu se face monitor. Dacă nu sunteți șmecheri, stați în bază 110 secunde și când vedeți că pleacă ăia, plecați și voi. Atunci, se pare că Da, și până cei de la 110 secunde pun KB bomba vor- băieții. vor lua. Nu știu, e situație de 2 vs 2. Calaș acolo, fii atent, Oh, a 3. dat Ace școlar! Ace realizat. Ei, sculava au dat. Deci nu Da, da. Go! Alex să rămâne. Nerăbdători. Se pare că Play Store-ul vor rămâne Tero. Cred că se bazează mai mult pe Rush, să vedem acum. Ce vor reuși. Doar să bazează, bine dacă și fac ceva. Da, da, da. Am văzut restonație de situație pe chestia asta. Cred că cei de la Sui cu VGO când au jucat, la fel. Și ultimul match, nu știu când s-a jucat ieri sau la alteri, i-au exterminat, pot să zic. 13-2 și următoarea... Să vedem, poate va lovi, da, se pare că va lovi X1. Să vedem, mă așteaptă un pic acolo. Da, un frag făcut de către Only. First kill, cum se spune. Acolo, bătut pe scară. Da. Se va da bătălie aici pe scară. Stick-ul vede pe dude. Stick, pardon. Da. Stick-ul vede pe dude, bun. Și- Da, face Oh. frag acolo și Rabbit vine acolo și face frag. Imediat. Nu suntem cu sudesul Am cu crezut că va Rabbit face acolo. double kill. Rabbit face un frag. Da, și-a picat. Ce mai face, da? Rabbit mai face un frag. Așa a făcut și... Se Asta vede- face 3 oh. frag pe mine. Semi-ace. Realizează Da, bă, semi-ready. SME se realizează de... E Rabbit face curaj. foarte bine. Da, și 1-0 pentru cei de la CT. Pare că Chibiu a luat prima rundă. Da. Ia să vedem ce încearcă, nu dacă la scară. Și e purașul în acțiune. Da, la cei de la Play Story pare că fac graș. Și bomba B. Oh, și face frag acolo cu grenada Only. Hihi, small. Da, și secat aici Am dat story, îl văd cu Tenerii Așa bomba. pe secat. Da, 4 HP. I-a pus-o exact sub funduleț. Exact. Se descurcă acolo foarte bine. Oh, și pică Only. bomba. Face un TK foarte hard. Face un tecă. Un dezavantaj. Și Froxy. Proxy frag. Și Wander se pare că este AFK. Da, da, da. Va pierde ce... Și bomba pe picată B. Revine. Probabil are lag. 1 vs 3 de realizare. Da, se mișcă foarte greu. Oh, primește un... E va fi greu. Proxy, Da, face și frag. frag. Pardon, Rabbit. Rabbit, Și 2-0 pentru cei de la KBU. Foarte bine purașul se descurcă la ei, am văzut. Din nou scară. Ce Da, de la da. Play Store.
Kalash cu bomba, să Și vedem rapid, Oh, îi așteaptă, pică face bomba. un frag, două Triple frag, trei kill. fragă. Foarte bine jucat acolo. E Abia furașul a așteaptă sufăit un chiar semis, foarte vedem. bine. Wanda Nu, face nu, frag. nu, un semis acolo. Only Foarte bine așteaptă a capătul la țupuit, scară. E furașul și Tenerife Rămâne foarte fără. bine, face frag acolo cu glocul, hai să vedem dacă va rezista. Denis rămâne freglonță. 79. Tenerife. Cred că Face vor Ia, frag. câștiga și frag. următoarea. Face fară cu flashbang acolo. Tenerife. Dar... Nu știu dacă vor putea să Și dea volum plan. are Va fi foarte greu. bomba. Și Alex, Albi eram afară și mă uit așa la ceas spre și bă, zic, stai că ăsta o să scare 2 meciuri. Hai să mă duc să vedem, am nevoie de ajutor la fix, am intrat în Oh, Anglicii. da, da. KP. L-aștept acolo. 3-0 pentru Kibi. Kiwi. Kiwi, da. KB sau B, cum vreți. Tot acolo. Da. Iar vor încerca aici un loc la scară. Play Store se duc. Pe Cred data că asta 4A și 1 Proxy. B. Oh, dude, face frag frumos, Only la fel. Încasează flash-ul acolo. Și bomba vor încerca pe lung, observ. Au Da, intrat și cred că vor doi. încerca lung ceva. Acolo de one va fi foarte greu. Da. Să vedem ce face rapid. Și Froxy face frag acolo pe short. Da, l-a ratat. Urât, l-a ratat. Câteva secunde ezitat. Cynthia încasează un Din nou flash. ratează. Oh, Only Fără one zoom. shot. a fost A picat frumos Praș? dublaj. Proxy a luat din Și a prima parțial flash. un flash. Încă o rundă pentru cei de la Kibi. 4-0 în acest moment. Foarte grea pornire la cei de la Play Store. Să vedem dacă se descurcă mai bine când vor intra la CT. Cei de la Play Store îi dau rush B. Și Volum Denis e acolo. testează pereți, Da, am dar auzit tot acolo acela dat. secat. Și au intrat B, Oh, au fost ce mult. 3 oameni. Foarte greu. Da. Dublu kill stick. Ce grenada iurea. Foarte ușor a intrat în site, am văzut. Da, au 3 fost- oameni acolo și l-a lăsat să intre. Oh, ce Oh. frag only. Urât. Pintea, cred că dublu? Să Nu vedem. se știe. Da, l-a văzut acolo. Only să vedem cum vede ăsta. 2 versus 1. Și ratează din nou. Cred că va fi bătut acolo prin poartă. Șansele să facă din nou frag este foarte mic. Da, Only Only spune. încerca să facă... și prima rundă pentru Play Store. Interesant acolo cum a putut să intre în site cu 3 oameni. Probabil au avut flash-ul. Păi ce cu Only, dacă nu mă înșel că AVP-ul a ținut decât un om și restul Da. nu știu unde să uita. Văd că din nou încearcă BO cu bomba la Kalash Da. și intră forțat. Only face frag frumos. Vedem ce face Denis. Cynthia face și el un Și frag acolo. Pintea prin smoke. Și toți X2, cei de la Play Store. Denis. Da, stick nu Chiar. are, îl văzuse Rabbit acolo foarte frumos cu SG acolo. E purașul și el cu un frag, Rabbit. Și doi vor ține Patru. scara. Stații de vașă. Da, vor încerca X1 cu bomba. Vedem Froxy. Da, volum acolo l-a observat. Pe mid. Wander nu avansează. Face Simte frag și Froxy acum acolo pe avansează. story. Două și pică bomba scară. Și Froxy cu două Froxy frag double. frumos. 5-1 pentru cei de la Capability. O ploaie de SG-uri acolo la CT la poartă. Da. Încearcă catacomba acum Froxy.
Acum interesant. X2, nimeni? Bătaia se dă pe lung și pe mine, să vedem. Oh, ce frag face Wander. Să vedem ce face Kalash acolo, lăspre la scară. Rabbit. Un avantaj cei de la Kibi. Oh, ce Da, frag da, face frumos Tenerife. acolo, Alex. Dublu frag, Dublu frag. dublu head. Oh, ce bine acolo Kalash. Cu Kalash. Da, și mai are tot din diferență cei de la Play Store. Mă bai la Tenerife, să vedem unde încearcă să cuprindă. 5-2 în acest Unde s-a moment. Kibi versus Play Store. Capabu se pare că în runda de eco cu 3 oameni în B. Pentru Polar? Posibil. Da. Văd că încearcă lung, să vedem. Arunc acolo 2 heuri. Only se ascunde pe lung. Îi simte probabil. Oh, i-a auzit acolo. Cred că se va da bătaie în X1 foarte... Da, Da, și e fura și tot. Foarte bine. Dennis face frag frumos. Da. Dar doar un frag. Și Rabbit rămâne singur. Va fi foarte greu la Epraș. Da, nu reușește 5-3 pentru cei de la Calabi. Oare va întoarce scorul Play Store să vedem tot. Mai dau ca Play Store încă o rundă la, la pușculiță. Da. 5-3. Sunt conduși în momentul ăsta. Only și-a luat AVP-ul se pare. Da, 3 runde consecutiv văd la cei de la Play Store. Să nu vedem răsturnare de situație. Only ratează scarul. Unde i-au văzut că Vor avansează. pușa scară. De acolo de smoke. Da, și cred că vor da plantă în X1. Rabbit face un Da, frag. Rabbit. Dar Dar nu totuși cred că va lăsa Rabbit. Wendra a venit acolo de un pitch și a făcut frag. Oh, face frag și pe Dennis. și Only rămâne singur din nou. E va fi greu acolo. Dar îl simte acolo Wader. Dar nu iasă, să vedem. Și Pintea cred că o să riște ceva. Să vedem. Da, l-a Îl văzut. văzuse? Da, l-a văzut jos. Și acesta se ferește. Da. Da, se pare că Salvează. să salveze. Cred că va face, da, va ține de armă. Nu riscă să Nu e piardă foarte Polar. ieftin AVP-ul. Da, va ține de Polar. Și mai disparte o rundă. Până la egalare. Au revenit în forță Play Store-ul, se poate. Revin imediat, mă duc să sparg geamurile la vecinul, că mă disperă. Ok. Și Play Story se pare că pornesc pe Da. B. O, aici Cu un calaj loc mic. pentru cei de la Kibi. Tot Froții face acolo. Only. Adică Bine, AVP. da, și vor reuși rush-ul în B. Nu o să știe. Oh, S-a întors situația. da, și ori acolo. Pinte, să Îl nu aude. pinte. Se regrupează cei de la Kibi în B toți. Foarte frumos. Froxy. Atacă toate pozițiile. Kalash acolo, frag. Froxy ratează. Ratat. Kalash a tras primul la ratat. Să vedem ce se întâmplă acum. Tras un pic eronat, nu știu de ce. În locul băieților aș rota spre ea, nu înțeleg de ce rămân acolo. Am Da. revenit și eu. Nu știu de ce nu încercă bomba picată în side de asta, nu poate să ajungă la ea. Kalash și ea. Cred că va face acolo Kalash, va face frag, bănuiesc. Oh, Only era pe el. Moare acolo Kalash. 1 Și versus Pintea- 3. Mission Impossible. Volum face frag prin headshot cu tech. 6-4, Kibi contra celor de la Play Play Store. Store. Bomba. Da, să zicem în mare parte un pic echilibrat. Cât de cât. Da, Kibi Începuse au început bine. cu 5 runde consecutive, după aia au revenit și cei de la Play Store cu 3 sau 4 runde. Aici cred că reporajul va pica. Și nu l-a auzit nimeni. Oh, Frag, frumos!
Și face acolo și crezi și polarul va da jos. Se pare că suntem între doi. I-a dat frumos, A frumos. ieșit frumos la Kalash. dublaj și Kalash. Da, da. Cred că a tras la perete. Încearcă unii să fac frag acolo cu AWP-ul. Fac boost băieții la scară. Da. Sunt dreaptă site. Să țină de sus. Să vedem cum se Cred că vor descurcă face volum. acolo frag. Și cred că Sigur, volum primul va fi. Vedem ce face Toți Toți volum. vor fugi după volum și vor pica. 24 vs 33. Pintea face frag. Oh, volum. Și Kalash și va fi greu. Oh, Kalash, Oh. frumos frag. Frag Va frumos. aștepta acolo only, Și dar only la frumos. Frag. 7-4 pentru 7-4. ceilalți. Cred că nu știa pe aia de sus. A văzut acolo că să bate volum cu ei. Și acum prilejul pentru mine, nu? Se pare că 3. Comentator, dar fără țigară nu se poate. Da, Doi corect, B. adevărat. Cei de la KB s-au dus 3A 2B. Și cei de la Play Store au un jucător Da? picat. 3 oameni pe lung, vor ieșit pușa aia pe rău, duel fix acolo. unul. Foarte bine cu un Free Fire rău și face Rabbids frag acolo. Kalash, un frag, Cred că va rămas pica. 25 E secat. Se întoarce, Da, poate va foarte face o greu. minune. Așa de Paște. Greu că văd că și cei de la CT din spate au om acolo. Se pare că Denis după ei. Și cred că vor lua cei de la CT are și o rundă. Pintea. Face frag frumos printre Va acolo. fi greu, nu știe că Sare- Denis din vine spate. prin spate. Tocmai ce ți-am spus. Da. Da, stație domnul vers 3, nu cred că va rezista, Da. dar nu rezistă. Face Sunt Foarte conjurat, omul. o 4 pentru cei de la KB. Da. Da, se pare că am observat o chestie. Aici, Mă întreb cum fiecare echipă, nu prea am văzut în meciurile la disputate rezerve. Cred că la un meci am prins o rezervă. Au În titulare. rest, toți sunt titulari. Oh, frumos acolo Denis. va face Kalash frag acolo, Da. foarte frumos. În buză i-a dat. Da, Foarte merge reușit tot, push-ul face frag pe și scară. Rabbids, face Rabbids frag 2, Oh, pic Ce acolo. 1 vs 2, vedem, rezistă Da, 3 oare? HP. Pintea acolo Inter. singur? Foarte greu, 3 HP. Da, nu rezistă. Bun joc cu cei de la KB. Vor avea un avantaj considerabil în cea de la jumătate, cei de la Kibi. 9 la 4. Imposibil ca când se mută să nu facă diferența până la câștig. Da, se pare că bomba a intrat de acolo. Da, și Hai, sunt da. numai 2 oameni. Da. Olar Vedem, și vine și Denis, să vedem. E și Only acolo. Volum. Un pastilă. Sunt 4. Toți 3. Kalash. Oh, Froxy vine prin spate, să vedem, poate realizează Froxy Da. ceva prin spate pe acolo. Rapid avansează și face un Oh, frag. vine Rabbids, face frag. Da. Da, și din nou Kalash cu încă un frag. Și cred că va pica. Rapid face două Rabbids frag face 2 frumos. frag. 1 HP rămas Rabbids și Frumos face acolo, acolo și vine Rabbids. acolo. Only Situație de- Twisted. Twisted Pe unul? presează cutiile. Și Only face frag. Frumos. 10-4 pentru cei de la KB. Frumoasă bătălie în această rundă. Să vedem ultima rundă. Sau ultima rundă pentru Kibi. Dacă vor câștiga cei de la Play Store, nu va fi ultima. 2 mape se joacă. Da. Ok. Cred că vor da mid-ul. Nu? Văzuse Bomba stick acolo pe ball mid. acolo pe short la... S-au retras cei de la Play Store. face frag good.
Am bătut stick acolo pe praș, scară, și cred că vor da lung, vor încerca cu bomba. Așa, Parcă așa. are lung acolo. Dar Pintea rămâne pe short. Și Froxy scară, Suntem Denis top. X2. Și cred că vor reuși să dea și plant. Da, Da? simțiți acolo Pintea pe Foxy. Cred că va pica și Polar, nu? Da, vor reuși să dea plant. A dat acolo damage pe scară, incredibil. Vreau să-mi cu echipe. O zi gălăgie, dar nu s-a uitat. Situație de 3 vs 2. Două Aici. polare. Da, Polar, să vedem. Denis știa vine acolo acolo, scară, vor ști vedem pe scară. Denis. Denis ratează dublu. Oh, nu, stop! Da, și vor lua runda acesta chiar. Oh, și Oh, realizează se 3 miss. miss. Dudă. miss. Dudă. 10-5 pentru KB, să vedem cum dacă vor termina rapid. 10-5 s-a terminat prima rundă. Într-un apă să vedem acum că se descurcă KB. Da, face acolo frag scară Tenerife se va da și bătălia. face și un frag, dar acolo și vine ai pinte și face frag. Da? 3 HP rămas Vezi, vedem stau acolo, și el Tenerife acolo. face frag, vedem cum se descurcă Sticky. Oh, se descurcă bine, că lași acolo. Vine și afra frag la Sticky. Și prima rundă în aceea de-a doua jumătate, Play Store-ul. KP pare că presează X1 pe Tenerife, să vedem ce face singur. Nu LOL, face ce te ca. frag Denis acolo foarte frumos pe volum. Pintea, Auzit să vedem acolo singur. Tisted, scară. Pintea ratează. Și Tisted vine prin spate. Cred că va face acolo frag. Un conhe, bomba se plantează. Hai să vedem cum se descurcă Rabbit. Se cacă Nu acolo dă de un frag pe Rabbit, dar încasează acolo de la Twisted. cu dublu frag. Și vor da și defuse la bombă. Runda aia celor de la Play Story. 2-0. Le duc din diferență. 7. Se descurcă mai bine la CT. Da, deja Twisted a luat AVP-ul. Să vedem cum Să vedem ce vor reuși. cei de la Play Story. Văd că se duc în B, la Trebuie întâi La să drept. mergi Foxy merge acolo pe long. Da, da. Urmat de Toată Denis. echipa se pare. Da, toată echipa este pe long. Presează X1. Și cred că vor reuși să dea și plan, să vedem. Avem acolo și Da, Polar. acolo 3 oameni. Face frag, Rabbit acolo cu pe 90. Ia ca face frag. Ce bătălie. E purașul acolo. Foarte frumos. Ați oprit ca un epuraș. 11-7 pentru cei de la KP. N-a reușit. și nu Da, se pare că cei de la KP îndreaptă spre A. Bomba e ultima. Se duc long acolo toți. Ia-ți fără nicio problemă. Kalash este la B cu Dude. Pare Pintea. că se Pintea va retrage. face acolo dublu frag, cred. Oh, s-a întors pe momentul potrivit. Tenerife. Trage foarte nasol. Și eu Kalash face frag acolo, foarte frumos pe A head. reușit să dea și plant. Vine Rabbit acolo și îl scoate din joc pe Dude, dar vine Tenerife și face Cred că va pica. Oh, un leech frumos, 12-7 pentru cei de la KP. Bomba este plimbată ca mingea în Champions League acolo la ei, la Atera în bază. Un jucător la altul. A luat-o Froxy. Se pare că din nou va lovi sunul. Cei de la KP. Face frag pe Kalash foarte frumos cu Hamasul.
Vine și Denis acolo, revine și el. Cred că da. Du-te, nu se descurcă deloc cu fama asta. A făcut un frag de ajuns. Oh, tistă de lomilește acolo pe Denis cu Heul acela. Pintea Martin, Deagle, bază. Dar încearcă și face rush, o tentativă de rush. Oh, și vine Rabbit cu spate și leg. 3 HP Dublu rămas. frag Rabbit. Frumos. Acum frumos, în jocul. 13-7 pentru cei de la Capabil. Da, se pare. În ghilimele avem câștigătorii primei mape. Nu încearcă pe poartă acolo cu AVP-ul only. Dar săriți acolo și nu a... Pintea a fost slobit. 61 HP. Frumos leg. 39 HP. Și iarăși nu. Să vedem, vor reuși ceva? Cei la Capabil, pare că leg doar... Da, du de acolo frumos. Și bomba picată, cred că nu. Dacă nu mă șel, da. Chestia de dătuți acolo singur. Și vine Rabbit, face frag acolo foarte frumos cu... famosul. Mai face unul. Da, și cred că va lua și bomba, să vedem dacă va ști groapa acolo. Cred că îl vor bate. Only îl simte acolo pe Tenerife. El foarte Nu au simplu. auzit. Și secat, mai are 12 HP și l-a bătut. Frumos, Rabbit. Oh, și frag făcut frumos de pe Only prin headshot. Tenerife trebuia să fie acolo, că poate avea o șansă. Ai văzut, da? Da, nu mai întâmplă, se simte. Probabil s-a auzit câte cât Only ține acolo, forțează B-ul în sfârșit, cei de la Capabil. Dude, îi Da, dă capul colaborează de Rabbit Rabbit. și de la KB seara. Și la Rabbit, poziționarea 52 lor. HP, mă. A luat cap, wallbang parțial. Vedem ce face Pintea da Tenerife rush pe acolo. lung. Tenerife încasează de la către volum acolo. Dar se pare că Denis are bomba și să vedem ce face. 37 HP rămas. Bomba se duce, face rush acolo, îl simte acolo frumos. Pintea moare. La fel și stick 2. Vedem Denis, alege să meargă să plantezi bomba, na? Da, bă, alege să meargă să Foarte plantezi ușor bomba. asta, da. Dar nu mai apucă. 15-7 pentru cei de la Capabil. Poate va da o mapă, Play Store să întoarcă scorul. 55. Mai faci tu ajut? Team Weaver. Cred. Eu îi faci. Mhm. Eu îi face. Cui lui Rabbit? Nu, lui Oli. Se descurcă bine acolo, a? Denis. Că se oricum un He, 67 HP rămas. Aruncă un flashbang, 2. Alege să ia să fac. Face și o beauty simplu. Frumoasă poziția. Că l-aș rămas și el cu 57 și beauty cu 61. Rabbit. Face fără Pintea și Dude descurcă foarte bine acolo. Dar Dude moare. De volum. Și Pintea face fără mai face și calașul, nu? Și volum rămâne cu 1 HP. Da, nu cred că va Nu, rezista. nu știe acolo pe Kalash. Cred că îl va bate Kalash. Da. 15-8. Capabil în conducere. Roxy are bomba, dar nu că aruncă și el acolo. Bomba nu nimeni la o ia până la urmă Denis. Pare că alege să meargă B Denis cu bomba. Da, important e că au așteptat. Dude, din nou acea schemă pe cutie. Casează flashbang acolo. Dude. 48 HP rămas. Încasează încă unul așa parțial. Kalash trage prin smoke. Oh, vine Rabbit pe short și face frag acolo. Cred că îl face cel puțin un frag.
Pintea, din nou Albenk. Și Da, face și de dublu headshot cut, acolo frumos. pe Dennis. Dacă nu mă înșel, 3 Albenkuri foarte frumos. Se luptă acolo. Pică și Călaș furașul. rezolvă. Și Foxy singur catacombă, să vedem ce va face. Da. Dar e cât e de Alege- panicat, stă acolo ascuns. Alege să salveze. He. Nu crede. Da, mai mult categoră. Sticky dude. Stick dude. Să vedem cine va năpusti pe el. Călașul simte acolo. Da. E conștient că în altă parte nu a fugit. Și cred că îl va da jos. Oh, Reușește. Dar Profit va oraș pe bate Pintea. sigur la cutie. 1v1. Nu Oh, pot să frate. cred. Ce frumos. Incredibil. A salvat echipa. Frate. Da, un Da, avantaj da. destul de mare l-avea. Da. Frumos. Fac acum sau la final ce? Acum. Verificare. Team Weaver la ăla. Fă La ce verificarea trebuie să acum. fac? Am uitat la cine. Only. Only. Nu dai niciun râră. Și că volum dau un râră. Urma și cea de doua mapă? Cum? Urma și cea de doua mapă? Da, normal. Ok. Încă suntem live, nu? Da, da. Da. Only se pare că nu răspunde. E a 4 ore care strâng. Da, se pare că face test. Team Weaver probabil. Foarte bun. Da. Wow! Rabbit face frag. Da. Rapid a dat oargul. Bine, trebuie să spamezi, dai bine și așa. Only, revin hoți, tată. Realizează semi la încălzire, dead. Înțeles cu AFK-ul. Only, tată. Revină-ți, frate. Care va fi cea de doua mapă? Cred că Tuscan. Scan. Ok. Da. Văd un DRL suspect la Rabbit. Cred că e de la Windows sau de la antivirus. Ce-a luat de la antivirus? Cum? Probabil de la antivirus. Da, pare ok. Te reinstall. La TeamWeaver. Cum? Te reinstall la TeamWeaver only. Să așteptăm. Problema e și la mine, seara am încercat de curiozitate să fac un wargood, să-mi fac și am descărcat, nu puteam să-i dau scan. Cum am descărcat antivirus protection, că l-am licențiat, cum mi-am dat wargood. Da. Mai zerde. S-a mai dat Orgud. Iată, doamnelor. Iată, Salutare. Salut.
Când începe? Să Următorul. terminăm cu Wargodus. Următorul meci sau mapă? Dă-și mie Wargodus, zic eu, dacă e de la antivirus. Ăla e pe Steam. Acum. Așa pot și eu din cauza la antivirus la Bitdefender. Așa și două modele eu. mine de aiurea. Eu nu pot să dau scan dacă nu dezactivez antivirusul. Ce faci, mă, Florin? Uite aici cu băieții la live stream. Bubuș. Alex, îmi lași un PM când începe cel de-a doua mapă. Păi ia, păi ia. Deci mi astăzi... nu mai stau mult după Only. Da. Nu știu ce să zic. Nu este mult. Are dreptate. Deja stăm de 7 minute după el. Pentru ce? Pentru verificare TeamWeaver, pentru Only. Nu mă bag, man. Da. Anulăm meciul până mâine așa, ca să ne dea o săracă de parolă și un IP. Bă, dar are cam multe modele. Rabbit. Da. 125 sunt normale. Și câte are? Da, să nu ne plictisește. Hai, în floare trandafir. Nu? Hmm? În floare trandafir. Deja dacă alea 5 minute, dacă expiră, stau de 14 minute după el. Nu instalează Windows-ul, frate, instalează un TeamWeaver. Un program de next finish. Exact. Hai, înțelegeam, bă, instalez și eu Windows 7, stai, Windows 10, stai că nu știu să-l instalez. Bine, sau o oră, dar cât timp farate faci un nimic. Da. Oricum, ca să șteargă un cod trebuie să iasă de pe CS. Să vedem. Da, cred că am primit alea. Ne-ai primit? Nu, e live cupa. Nu! Ce? Nu mă întreabă unul Cristian, eu e live cupa, am scris nu. Normal că e. Da, să-i dai și lui un link. Cui? La Cristian, new. Îi dai tu. Da, mă pun acum să mai caut link-ul. Ok, intru și eu pe server? Sau nu mă lăsați? Nu poate nu sunt. Cum? Eu i-am anunțat la 4 pe băieți. Că sunt. Cum? Nu mă, la meciul vostru. Ah, ok. La 4? Nu știu, așa m-a... Eu am văzut că la 5 și nu mă mai freca. Dar uite-te pe ăla. și Bine, ăla vezi. deja mă stresează.
Deja, suntem cam mult, nu crezi? Da, e un timp. Păi nu știu, voi mi-a zis 3 la minute mai are, 4. mi-am dat 5 minute. La 5 jucăm. Hai. Mă uit acum pe forum. Generalul Dementu. N-a citit nimic. Ce? N-a citit nimic. Bine, să vezi că citesc imediat să ia schimbă numele. Pentru? Păi să faci iar monitor mai nou, că deja am avut chestia asta spusă. Păi da, adevărul e că suntem 4 comentatori, ce dracu. N-auzi, Azot scrie. Ce? Un IP-ul lui Stai așa. Radu. Stai așa. Se poate ne face pardon. monitor, dar trebuie să ce să te Stai ascunzi. așa. Să deschid și eu timp, vă rugam cam multe minuni pe aici. Am deschis toate leprele de programă. Îți cânt IP-ul? 100 De? 1050 De? 506 De? 639. Și Nu am 4. mai văzut IP așa de mare. Păi da, nici stai așa. Frate, O stai, fi îmi eroare. scrie că nu-i bun, ești nebun? 1001050506639, ăla își bate joc de mine. Timul e vreo 11, nu cu din ăla fără instalare. Hai, intru eu pe instalare, repede. Păi da, Nu știu, stai ăla să o vedem. fi. Da, așa, că acum întrebăm, să vedem. Cât are? Are 10 de alea cifre? Are mai mult de 10. 10 trebuie să aibă. 12. Da. Da. Uite, mi l-a dat iar. Cât e? 1050 Stai așa. Da? 1050 506 Generalul, Da. rămâi tu aici să 639. comentezi Da, următoarea? nu știu. Ai timp sau vrei? Așa din Eu parola. pot, dar zic de tine dacă vrei și tu, că văd că ai Nu-i comentat mai ok problemă, decât eu, restul. eu am, Parola! am niște probleme spus acolo, știi? 4708 Stai puțin că nu ne înțelegem, hai la CT. 4708. E bine, mă? Azot? Curat. M-am uitat și era deschis și folderul de la CS Direct, m-am uitat e liber, n-are CFG-ul, n-are nimic și 2 am apăsat de la iPhone până la F10 și nu are nimic. Hai că bun. A dat Dumnezeu. Da, să zicem. Se vede că vine Paștele. Lel. Nu mă lasă să intru pe Tuscan. De ce? Model de Tuscan, nu știu ce, nu e not available. Oh my god. Bă, știu nu ceva. Trebuie să remediez situația asta neapărat. Atai-te. Nu, atai-te față. Stai să încerc o chestie. Dă barjos Tuscan de spre. Stai să încerc să șterg modelul. Stai așa. Ok. Uite tu 2 minute până găsesc ăla. Bine? Hai. Că probabil din cauza de la un model îmi faci figuri. Băieții vor Inferno, văd. Da? Nu, stai că oricum îl scot ca să fie pe viitor scos. Că poate jucam și noi Tuscan azi.
Da, lol, nu găsesc aia, ești bolan. Ce? Chestia aia de la asta, știi? Să poți să ștergi, să încerc să văd dacă merge. Lol. Las că o să instalez ce să... Relax versus Siu, ora 6. Azi? Na, nu, 5. Da, La 5, boss. 5. Da, știu, da. Hai că-mi intra și eu. Gata, dăm drumul. Da. Ce te turlă la tata? Ce Cipale vrea să-i facă verificare. Facă liniștit ce am generalul. Generalul ce? Nu caută la ei. Cum? Nu-i dai că tu la generalul. Că da generale cu noi. Asta cum Lele, știi? mi se pare mie sau e la CT? Nu mă zic că o să comenteze cu noi. Bine, până înainte. Vrea să facă ei personal. Da, lasă-i să facă, îi băgăm după aia pe toți, frate, în... Aici? În canal și să înjure. Nu înțeleg ce nu-i convine, mamă, dar ce ratează Pinti acolo. Ale! Da, m-am uitat și full, m-am uitat între ăsta și nu avea nimic. Semit! East Semit. Da. Gata, începem. Da. Să l-am pe Florin să vedem ce face. Stai puțin că nu sunt pregătiți, auzi. Hai să văd cine nu-i pregătit. Gata, hai să dăm drumul, gata. Un aer, eu. Na, ia uite-te la pinte. Deja mă enervează ăștia. Și pe mine. Bun, prezentăm din nou echipele pentru că nu s-a înțeles. KB, Roxy, Only, Volum, Rabbit și Dennis. Play Story, Wonder, Stick Dude, Kalash, Alex, M4 și IP Intia. Comentator Azot, comentator 2 este Florin, comentator 3 Generalul și Alex Ivan pe GL Gamers TV. Nu uitați să dați și un like și un follow la canalul de Twitch Mafia Drog și bineînțeles că mi-e contactat și pe forum și un like dacă se poate la PGL Gamers pe YouTube și PGL Gamers pe Facebook. Mulțumim! Dacă vă Ce de la place ce capăt, facem. deja rampă intră. Ale, pardon, și se duc casă, raș, foarte tare pe A. Și Pintea așteaptă. Pintea ratează foarte mult. De Rabbit, foarte bine. Dude, face un frag, două fraguri frumoase de ăsta. Ce de? Dude Rabbit, este două fraguri. înconjurat. Rabbit, făcuse două fraguri acolo. Alex venise pe mid și a făcut frag. Only plantează bomba, Alex face frag. Aruncă un acolo și vine Alex Alex se și face bate. frag din nou. Cu rage. Sunt acolo, Kalash, merge Kalash, face Roxy frag. ratează. Se dă și defuz la bombă. Se De dă fapt, defuz la Roxy a fost bombă. înconjurat. Kalash dă defuse.
Da, se pare că prima rundă în a doua mapă este, cum se zice, Play Story. Da, volum mare bomba, hai să vedem undeva patronul cu ea. Nu pare că bomba spre Only. Nordara și banană, cred. Sau Nu doar știu, unul nu. banană și restul mid. Restul mid. Atac X1. Oh, Se Only pare că acolo, prin l-am văzut. spate a venit cineva. Wander era în spatele lor, dar n-a reușit prea mult. Frag, Only acolo, foarte frumos. Oh, bomba se pare că se plantează Alex direct frag. în X1. Oh, din nou un frag. Stighidiu și Calas se duc spre X1, să vedem dacă vreau să dea refuse și la bombă. Only acolo să reaștepte, da, nu face frag, Kalash moare, Kalash la moare, pardon. Vine și Dude cu Rabbit, dă defuse la bombă din nou Kalash, cei de la Play Story când 2-0 în doamnă. Poate deja au revenit cei de la Play Story. Rabbit are bomba. Da. Să rămână. Să rămână. Deci las pe el, nu? Ce? Da, Las pe da. el să termine. Rămân eu. Ok. Atunci nu mai vă deranjează, rămân aici pe mut. Ok. Te anunțam Generale. după. Da. Poți să bagi dacă vrei să comentezi, n-am nimic împotrivă și așa mă doare gâtul de plesnesc. Vrei să mă bag în locul tău? Da, dacă vrei să comentezi, comentăm am. Păi tu realizezi că eu vorbesc peste tot să-mi comentez, nu? Da, știu, de-aia am zis să comentezi. Da, și bagă-mă, nu ne mai dat de gol. Ok. Bine, mă, atât ai că stai așa. Nu, serios, mă doare gâtul de plesnesc, de-abia și de-abia vorbesc. Vorbesc pe nas. Pe nas. Da, pe nas vorbesc. Trag aer pe nas și ras pe gură, știi cum zic? Imediat să intru înapoi în CS. Ok, acolo. Aia, face frag Dude. Only versus Dude. 45 versus 16. Gata, s-am trimis. Cred că îl va bate Dude acolo. Da. 3-0 în doamnă. De la Play Story. Foarte Poate bine și-au se revenit. descurcă și Kalash. Văd la CT. Parola? Scrie-mi. Nu este. War. W-A-R, nu WAR. V-A-R. VAR, ciment. Lavabil. Hai să vedem. Așa, Froxy are bomba. Se îndreaptă spre Ale. Pe Ale, pardon. Cred că voi încerca casă cu ea. Nu. Mid. Nu? Sun. Mid. Atacă X1 acolo. Cei de la KB. Neața și bine am revenit. Eu sunt general de metal alături de 3 băieți. Vedem niște kill-uri foarte interesante. I-am Rabbit reușit să facă 2 fraguri. Gata, asta cu toți. Când am intrat așa Da. se face atac toți. Ai Eram efectul. sigur că dacă atac o să tecezi toți. Puteam să Asta e munciuri. prima impresie. Prima impresie cea mai E bună. acolo bomba B. O să ai o surpriză la meciul nostru. Să vedem Foxy surpriză? dacă va da plant. Dar nu Bine sunt că cam ai mulți intrat ca pozitiv. țiganii Și 4. pică. Las că mergi și așa. Ok. Încearcă să nu mai vorbești Agario, sau cum te cheamă. Aga. 4-0 pentru cei din bine. Play Store. 4-0, vedem ce poziție vor alege și din Fero. Un început promițător, să zicem. Bă, push foarte bine pe mid. Și oh my god. Da. Halsh. Mamă, ce numești pun și ăștia, frate? Bă, da, nu putea să-și pună Kalash. Asta e de acolo în X2 pe banană. Vedem niște bătăi în X. Frumos frag acolo. Bine, beau acum Pintea. imediat. Ăștia se jocă ca ele acasă, n-au nicio treabă. No. Are Și bomba atac pe picată. mid. Recuperat acolo bomba iepurașul. Să vedem. Reușit. Vedem un intrare plantul. 2. Oh my god, Oh, da. Să vedem ce vrea să facă Alex, situația 1 versus 1. Era 1 versus 2, dar cu ajutorul prietenului său Rabbit Da, l-a auzit rămas 1 acolo. versus 1. Și cred că va topa iepurașul.
Văd un flash foarte mișto, doar că n-are să-l ia. A încercat un fake plant, dar nu înțeleg ce face. Bine, are 39 de secunde, are timp destul să planteze, să se Cred joace că cu va el. reuși și fragul. E prașul. Da, cred că nu. da. Ce timer fix când avansează Alex, el se retrage și în sfârșit s-a regăsit. După Faci puțin frag timp. acolo. L-a și reușit. Trebuie să deschid și eu Twitch-ul să am aici în față comenturile, ca să sunt sigur că mă jură ea. Cel mai sigur, scuzați melodia de semnal. 4-1. Două mence și Spenjo. Tăceai. Mai dacă tăceai, demente rămâneai. Așa e? Știi cum zic? Da. Da, adică nimeni nu înțelege nimic. Vedem niște apuri pe window acolo. Și primul Da, frag. s-a obișnuit pe Go, să zic window. Da. Pe Inferno. Auzi mă, ce că vor să scoată pe CSGO mapa Inferno. Am auzit. Ne-a nenorocit dacă a scos Inferno. Asta se va juca, a? Nu prea îmi place mapa aia. Ce vorbești mă, după ce că am stat să mă chinui să învăț Da, flex și și bomba aia. only misil cu ea. Să vedem dacă va reuși să dea plant. Presează acolo calaș. Da, și va reuși și plantul. Din fericire. Să vedem mapa asta, cine va fi mai bun. Capavi, dacă va trage bine de ei, s-ar putea să câștige. A fost 4-0 pentru cei de la Play Story și Capavi am pe scorul. Nu se știe. Să Wow, vedem. cine a intrat? Ok. N-a intrat nimeni. Oh, calaș foarte bine, două fraguri. Capă bară, capă ăla, mie devine și al treilea, dar nu, a Da. murit Wonder, a reușit un frag. Ok, ce sunt cu toate Să vedem acolo acele efecte prașul. speciale? Oh, Da, și foarte face bine frag. Rabbit, un Prefire. Situația 1 vs 1, Pinta era... Cred că va face și pe al doilea. Să Nu vedem știe, cum nu se va știe. amula clonțul după ei. Clonțul ăsta e foarte bun. Și a sărit. O, ratat. A refuzat, a rămas să tragă. Nu, a dat un fazon și ne-a apucat să tragă. Cel mai nasol așa. Situația 1 vs 1, niște Prefire, Da, oh my frumos. god, Rabbit. Și mai recuperează din dezavantaj cei de la Kibi. Încă o rundă. Mai puțin și egalează scorul. Momentan este 4-3. Inferno este cea mai imprevizibilă mapă, nu se știe cum se întorc scorurile. Da, ai Și pe pe prima mapa parte și pe a asta doua. și avantaj și dezavantaj. De ambele Depinde de părți. cu echipieri. Uitați, de exemplu, cei de la Play Store nu înțeleg cine vor să facă banana aia, că niciodată nu o să... Nu au vizibilitate de acolo, maximă. Da, poate să-ți intre site foarte lejer dacă merge lipit de perete. Bine, dar cine merge lipit de perete, acum, sincer. Bine, acum și modul de comunicare. Am observat multe clanuri de CS. Uite, Alex acum o să facă minim 2 fraguri. Ia, Când fiți joacă. atent de nu. Dar... un frag și Dacă- imediat vine și al doilea. Colaborează de mult timp. Am văzut că de multe ori și scheme și tot ce încearcă să fac reușesc. Da, pentru că eu am învățat din greșeli acum. Contează foarte mult comunicarea asta, e ideal. Știi ce e nasol? Ca tu să joci primul meci la o cupă, pentru că toți ceilalți se vor uita la tine și îți vor vedea din tactici. Da, Asta e da. cel mai nasol. Dar bine, Diferită acum- strategie pe fiecare meci. Da, asta e foarte greu Da. să te menții, pentru că dacă faci aceleași strategii, oamenii se vor prinde. Se prinde și la un moment dat, îți ies- urmăresc. Și o să-ți iasă un Free Fire de le cer Wargus de 6 ori și tot n-am Exact, nimic. exact. Poți să-ți facă până până a doua zi, dacă îi permite Wargus-ul. Nu Da. au nimica, dacă tu stai într-un colț runda de rundă, bine, aproape rundă de rundă, meci de meci, la un moment dat se trezește cineva să-ți dea wallbang sau Free Fire. Și poate chiar îți dă frumos. Imposibil. De asta și ai văzut, dacă ai observat, tot mereu se întâmplă. Verifici o parte și a doua oară treci în instinct fără să mai verifici. Da, Orice col sau orice unghi.
pentru că sau un info prost contează foarte mult. Dacă Da. ai zis că e spate și el e față, e normal că te crede pe tine. Pentru că tu ai zis. Uite, Rabbit foarte frumos pre-fire în dreapta, direct pe el. Și pic acolo bomba X1. Foarte bine, volum, acolo Pic se de chinuie. bucar. Și pică. Alex rămâne 1 versus 2 cu un amărât de Lace și de un Da, Navi. și o reușit și plantul în X1. Uite, de exemplu, ce n-ai bine? Stai, mă ascult ceva din ce stai. Nu știe acolo. Nu știe acolo. Să Gata. vedem volum. Uite, ce n-ai caută Rage acolo, pe mid. O, și face Alex. Frag. Uite, Alex acum îl va ține, pentru că el Da, era pe îl va mid. ști. Dar să vedem cum va ieși pre-fire Îi va da. Rage. Da, foarte Da. bine și să iasă. Da. Și cu chestia asta, cu fake-urile, nu prea merge întotdeauna. Unii chiar se pun pe diffuse direct, nu mai se uită stânga, nu mai se uită dreapta. Da. Indiferent unde ar fi. De obicei și tu dacă stai la sunet, îți spun sigur că aștept să vezi. Că și se aude și bine se aude. De obicei când se aude def-ul direct a ieșit. De obicei instinctul, știi? Da, pentru că e bug-ul ăla de unde nu poți să tragi imediat cum ai luat Da. F-ul. Bine, sunt și multe buguri în jocul ăsta. De exemplu ăla de stai pe bombă, dai defuse și te uiți cu ținta în sus. Și Da. tu tot dai def în continuare. Asta e puțin uzat, dar și când îți iese bine. Stai un pic. Și vor reuși din nou să dea cei de la Kibi încă un plast de data asta. Încă un plant, pardon. X2. Mai agorat pe dinainte. Oboseala. Numai câteva ore am dormit aseară. Sticky dude, descurcau, nu se descurca bine. Da, 5 egal. Egalitate. Au redus din diferență considerabil, se pare. Așa, gata. Să nu fie surpriza să ia din nou Kibiu și cea de-a doua mapă. Păi Nu cine ar fi știe de acum mirare. mapă și ce scor, că n-am fost atent. Cred Engleză. că Kibiu la 7 sau la 8. Bine, Am ca bătut. păbă s-ar putea interpreta ca Kill Boys, așa că... Sau Killer Nu Boys. știu tagul lor exact. Nu, zic cum s-ar putea interpreta, faci bine volum cu acel cap. Ce Killer pre-fire. Boys, da. Acolo va reuși. Așteaptă stor și cred că va bate. Oh, foarte Și bine, dublu Clash, uite-te frag, puțin, frumos, nu s-a frumos. uitat după cutie și Ai a dat văzut? Tocmai oportunitatea. ce-ți explicam. Verifici o dată, de două ori, după aia din instinct nu mai verifici. Și atunci când nu verifici, acolo e. Da, mi se Da. da. mie din astea. Și prașul va da iar plan. Dar- Nixon le data asta. Clash era puțin derutant. Nu știam Da, unde e. să vedem ce va Rage reuși are o poziție foarte bună, care cred că îl Kalașul. va omorâ. Imposibil să rateze. L-a ratat. E de acolo de mergi prin cutie. La Foarte bibliotecă. bine. Uite avantajul 1 versus 2. Dacă iese bine la dublaj, n-ai ce să-ți facă. Foarte de multe chinui. Poziția asta avea vizibilitate să tragă și la bibliotecă din site. Avea 4-0 cei de la Play Story, am întors Și a luat, scorul. a luat conducerea Kibiu. Killer Boys. Bine, nu știu cum se numește. Aceeași schemă acolo sus stick, îl urcă pe cutie. Și a luat total și Kalaș. amândoi. O să fiu puțin mai tăcut. Și bomba Sper să nu vă X2. supărați. Pe banana să vedem vor reuși. Kill acolo făcut de Only și cred că va cădea. Da. Uite, prima oară, după atâta timp că le-a mers tactica, dar acum trebuie să schimbe neapărat poziție, că a fost văzut Da. acolo. Și acum ei acolo vor ieși pre-fire, următoarea rundă. E ceva logic. Situație de 4 versus 1. Cred că vor pierde Play Store-ul. Da. Și au mărit Da, avantajul. am zis bine, Killer Boys înseamnă KP. Da. Acum. Da. Și dacă nu mă înșel, cred că sunt 5 luni de consecutive luate de cei de la Killer Boys. Sau KP în română ar trebui să însemne ca băieții, sau ceva de genul. No bine. Ce? Nu sună bine? Da, da. Oho, foarte bine, niște pre-fire-uri, foarte secat cel de pe lung. Cu numele lui real. Acum de s-au axat pe Kalash. X2.
s-au axat băieții. Uite și ce nu mai văd eu de mult timp. Frumos acolo, Alex. Rush-uri. Cred că va mai face acolo un frag. Da, Wonderful are să scoată. Uite, ce nu am mai văzut de mult timp rush-uri ca lumea cu banana. Bă, dar rush-uri nimeni să nu se oprească. Totdeauna trebuie cineva să țină spatele, dar nu înțeleg Și de vor ce. da X1 plant. Interesant. Avem om de la Play Store în B, pe Wonder. Alex văd că stă la Cereș. Da, și-a dat seama că vor da X1. Alex și Wonder au cele mai proaste poziții, banana și mid. Da. Și cred că îi va costa runda pe cei de la Playstory pentru acele poziții. Foarte aiurea. interesant poziția lui Rabbit acolo. Singura chestie nu înțeleg pentru ce vrei test Wargood de la Wonder. Și va ține de armă. Cum? La ce scor are Wonder, ce vrea test Wargood de la A zis trebuie verificare Teamviewer. Teamweaver. Mhm. Lel, n-am băgat de seamă. Da, și va ține de armă acolo Wonder. Încă o rundă pentru cei de Dar la... nu înțeleg de ce Killer de Boys. la ăștia mai slab. Bine, în mod normal cel mai slab în mod normal are UAL, dar depinde. Auzi la Alex că suntem pe blat. De pup sau de pămătuf? Cred că de tort. Unde-i tagul? Avem acolo 3 oameni Acolo de la X2. Cei de la Play Store. Oh, vedem niște rush-uri pe banană. Și-a luat acolo volum, și-a luat damage. Chiar foarte rău. Da. Aude acolo Rabbit și fuge purașul tot cu bombă. Un wallbang foarte frumos pe Wonderful, dacă nu reușește să numerească nimic, 3 pe banană, 3 CT pe banană, 3 Da. pete pe banană. Frumos dar i-a încolțit acolo. Și va fi greu la Only, să Oh, vedem. foarte bine, Only primul frag imediat vine, al doilea doar ăla, din păcate. Da. Încolțit e purașul de, de prădători. prăduitori. Prăduitori. Ce mai jur ăștia pe Steam? Cred că Ce pașii cine ăștia de l-au- rost acolo. L-au costat aici, cred că îl va bate. Stick. Oh, reușește frag. Dar știi ce nu înțeleg eu? La... Și va reuși plantul, dar nu știu dacă va lua și runda. Să vedem. Și să nu înțeleg eu, de ce se înscriu ăștia cu Steam la cupe cu premii pentru Steam? Și a arătat acolo deck-ul, incredibil. Nu știu de ce a Contra face un ezitat. 50 de lei. Nu știu de ce a ezitat. Să dea plant. L-a costat runda. Avea șanse, eu zic. 8-6 pentru cei de la Killer Boys versus Play Story. A echilibrat cea de doua mapă, din câte vedem. Rabbit are un scor inuman. Da. Nu cred că îi se zice degeaba iepuraș. Tot țop am observat. La orice mișcare tot țop. Oh, Ondi! Oh my god! El a ținut mid-ul în cap Da, da, da. și a ieșit din dreapta, ce chestie. Și am văzut. Și vor reuși și plantul. Killer Boys. Kalash Kalashnikov care joacă cu acolo M4. s-ar putea să facă secați cei de la... L-a văzut, i-a văzut arma. Da. Da. Frumos. Cred că vor lua Killer Boys și mapa asta. Au un pic mai mare avantaj, să zicem. Ok, nu înțeleg ce fac ăștia de la Play Store, cred că fac foc de tabără, doar că n-au foc și n-au tabără și n-au lemne. Da. Vor să facă boost-ul sus de tot, deci oh my god, n-am mai văzut de ani buni boost-ul. Nu cred că vor. E boost-ul de sus de tot, deci nu vine să cred. Dar chestia aia știi că se face pe felinar, boost-ul ăla. Nu se face acolo, se face pe felinar, de pe felinar sari pe... Pentru mid să țină. Nu pentru mid, uite-te puțin. Mai trebuie un om.
Le mai treci și ultimul. Nu Pentru că- cred. Da, da, Ca da, și nu găinile pot. așa să acolo. Da. Să vedem. Nu, deci tactica se făceau așa, te Vor urcai pe pica acolo, felinar pe banană și te bătaia. urci 3 și pe urmă te urci pe pervazul ăla acolo, pe prelat. Foarte și bine aia e. flash-ul, da, acolo. Proxy. Și singur X2. Nu cred că prea va avea cine știe ce șanse. Da. Foarte bine au pus X2-ul. Oh! Frumos, din spate. E pura și fug, dar pe alții după Dacă ei, observat pe vânători. Crash, tot țopa e de asta, de acolo cred că e și vine. Da, depinde. Rola. Frumos. Calaș. Frumos acolo bătut. Only, foarte bine și reușește. Auzi, Prima am pus rundă. parola să vede în live, nu? Da, Cum? cei de la Trebuie- Chibi. Știi că în live se vede când pui parole, când le scos, când nu știu ce. Da, se vede, am observat. Oh, și intră este doar tot așa până la infinit. Cred că ar vrea să mai spună, dar n-a avut loc. Și bomba vom încerca din nou iarăși, văd X2-ul. Volum a ieșit foarte prost pe banana aia, bine că n-a fost omorât. Oh, ce dublaj pe Frumos. acolo. Foarte bine au ținut unghiurile. Doi băieți Killer am Boys. pe întreagă. Da, da. Au Au și avut bine la pozițiile dublaj. și unghiul, da, l-a dublat. Dacă îți trag doi oameni din două poziții diferite, nu știi în care să lași primul. Ai faza aia în care puțin dacă unul trage și crezi că le-au omorât și te duci pe cel din dreapta și nu e nimic Da. niciunul. Da, poți să din astea. Da, lovesc din nou banana play story. Se captă acolo pintea. Jumate din viață cu un he. Dublu flag, proxy, frumos. Foarte bine. Și îl lasă? Lel. Îl va costa, îl va costa. Și nu vede nimeni. 3 oameni au trecut pe lângă el. O face X2 plan. Ok, aha, nu Ah, sunt Era sunt prea proți frumos să acolo, ia. semis. Bine, că te mici repede la un moment dat, peripi stânga-dreapta și când fix ai puțin dat pe el, din instinct tu vrei să dai în dreapta și îți dea de pe el. Cred că așa a fost faza. Te-au trecut pe lângă el. Drag frumos reușit de Only pe mid. Niște heuri în rampă și flash-uri. 1 HP la story. Stick acolo se cad. Foarte bine, Proxy. 1 HP, nu cred că va avea mare șanse. Și face și frag frumos. Proxy, Voxy, Foxy, nu va face, dar am Se murit vede, din nu păcate. prea are șanse. Dude cu 1 HP. Alex versus oh my god, cum l-a prins. Din nu știu, cred că s-a și speriat. Pinter cel voinic, nu cred că Și merele de a aur. reușit să dea plantul. Și bomba de aur. Da. Nici acolo Only. X2, Și nou Și volum? HP lui de aur. să vedem. Bine poziții, ținute, 1x1, 1x2, așa se face când rămâne 2 versus 1. Și cred că Așteaptă timp acolo, secunda da. Să plece, să o fie făcut. Ba nu. să plece. Să retragă, să vedem. Și cam asta a Frumos. fost pentru runda asta. Tot acțiunea? Am vrut să pun una pacată, dar nu a reușit. 4-0 pentru cei de la Killer Boys. Nu 4-0, 13-6. Pe a doua jumătate. Da, dar noi trebuie să zicem scorul final. Că ăla contează, nu ăsta de la mapei. Nu ăsta de pe prima parte, a doua parte. Face build acolo, am încercat să dublu flag, dar avem și twisted. Cel ca un cerditor fără frag bucat de obicei. Îl cunosc Foarte pe el. mult... Foarte Rămâne căutat rage. Only acolo. Volum și rage, rămân situație 2 versus 4. Dacă vor avea un dublaj foarte bun, Da, le va fi poate greu să-i bată acum. pe toți. Și plantul s-a dat X2. Uitați-vă repede pe stick, cred că îi va bate pe amândoi. Rage! Observat. Și volumul acolo de... Și Twisted meci. are poziție bună.
Oh, Și-a ce-a ratat. ratat la milimetru. A ratat. Milimetru a fost ăla. Cred că pixel diferență. Cred că Așa, are face așa. pistol double frag. Oho, aproape. Da. Au fost depășiți numeric, altfel ar fi luat runda cei din CT. Dacă ar fi fost un pic mai calculați. (13-7), văd că Tero începe să rea runde pe decât. Să reducă din diferență. Și bomba cu dude pe banană vor încerca X2 să vedem. Oh my god, Kalash. Două feuri acolo aruncate. Și volum este singur în X2. Oh, Rabbit cred că a dat la noroc acolo și l-a secat cred că pe Alex. Sau probabil ar fi auzit, cred. Nu l-a fi oh my god, Frumos l-a fi piste, da. văzut. Da. Frumos. Runda asta frumoasă. Suntem zis, e foarte imprevizibil mapa asta, e cea mai imprevizibilă. Au bătut toate unghiurile, au avut poziție. Pe mid Rage are și urât pe mid, că trebuie să ții foarte multe poziții când vrei să intri. Da, acolo ai vreo 3 sau 4 unghiuri. 4. 3 sau 4 unghiuri, nu mai știu eu. La chestiune pe 4 ești cam... Da. Acolo singurul lucru care te poate ajuta ar fi ce... La flash. câteva să bați la smoke-uri și flash. Da. Un smoke, eu știu, și să bați la flash. Cam asta ar fi. Altfel nu prea cred că ai șanse. Și Rabbit. foarte greu pentru cei de la CT acolo, foarte greu. Au vizibilitate, dar sunt colțiți, mai ales dacă stau să mă gândesc bine la X1. Ok, imediat accept pe Steam. Imediat mă uit. Ok, nu de alta, dar pe urmă iei și uiți și poate nu ți-am dat și nu știu cum. Iată. Nu Apropo, prea mi-a apărut. nu ți-a apărut? Am putea să mai dau o dată. Și referitor la faza mai devreme, vezi că link... Ce ai pus tu în chenarul ăla e link unic, deci eu dacă încerc să-mi pun ca tine nu o să mă lase. Deci aia înseamnă link unic. Da. Și nu permite, mi se pare că punct și alte chestii de-astea iure. Înțeleg. Da, e ok faza asta. Only, ce faci acolo? Și plantul din partea lui Dude, reușit. 14-9 scorul în acest moment. Pentru Ok, eu revin imediat. GB. Și reușește acolo Kalash să facă pe mid, să facă frag. Din nou vor încerca plant pe X2 cu bomba. Aproape toată echipa acolo la X2, să vedem. Reușește iepurașul să facă frag acolo. Oh, frumos, un headshot. Da. Tiki-wiki iarăși are să facă frag. Fiind decisiv 14 la în această 10 rundă. pentru Killer Boys. Comeback de el. Au o șansă cei de la Play Store să revină. Undeva la 20% să zic, părerea mea. Este. Minim 5 runde să ia, având în vedere că deja este... Au aproape de Într-o nouă. egalitate scorul. Da. Le va fi greu. Da, dar imposibil nu există. Da, am urmărit, am comentat meciul de acum 2 săptămâni, cred,
cei de la Swift contra VG. Răsturnare de situație pe a doua mapă incredibilă, undeva la 13-2 a bătut. Pe... Rabbit! Eu pleznit-o acolo cu bărsul. Urmărim și un frag? Da, încă un headshot pe dude acolo. Dar este foarte secat. Și cred că va fi și al Da. treilea frag. Să vedem. Nu cred că este ajutat acolo de Kalash. A picată Este bomba. asaltat de flash-uri și heuri. Da, și va sări. Rabbit, să vedem ce face Frumos acolo proxy. Și Rabbit, face și al treilea iarăși. frag. Frumos. Făcând mini semi-ace. Foarte incredibil. Zis triple kill. 15 la 10 pentru Killer Boys. Și cred că deja avem un câștigător. O echipă. Foarte retras joacă. Play Story. Am observat. Frag acolo făcut de Only. Cred că vom mai face. Îl bate și pe dude. Oli trebuie să facă bug-ul de la jump, wallbang-ul de la jump. Dacă îl știe pe Da. mine. Cred că vom mai face un frag acolo. Este... Oh! S-a băgat în fața lui, da? Nu știu ce se întâmplă acolo, da. Au câștigat. Bun, cam asta a fost, a fost generalmente, la revedere.